Salutare, dragi colecționari! Astăzi vom continua asamblarea kitului Aro 240 la scara 1.8. Avem numărul 2, revista și piesele. Pe acest număr am dat 29,90 lei. Aș vrea să revin asupra unor informații legate de acest kit, pe care m-am omis să vi le spun în primul videoclip, și anume faptul că pe spatele acestui pliant, în partea de jos, scrie că această colecție va cuprinde 130 de numere, iar prețul unui număr va fi de 49,90 lei, exceptând numărul 1, care a costat 2,90 lei, și numărul 2, care a costat 29,90 lei. În numărul 2 al colecției primim o revistă în care ne este expus ghidul de montaj pas cu pas. Astăzi vom asambla capota, iar la sfârșitul revistei, mai exact pe coperta din spate, avem expuse piesele pe care le vom primi în următorul număr. În revistă primim și piesele ambalate în această cutie de plexiglas. Capota se pare că este dintr-un metal, dintr-un zinc, iar acest capitonaj care se pune pe partea interioară a capotei este din plastic, cel puțin așa pare. Și bineînțeles mai avem șuruburi și alte elemente pe care o să trebuiască să le montăm pas cu pas. Așa cum vedeți scris aici, această colecție este disponibilă și pe site-ul colecții.libertatea.ro. Vă puteți abona acolo și beneficiați și de câteva premii pe care doar cei abonați le vor primi. Puteți scana și acel cod QR și intrați direct pe site unde puteți comanda și vă puteți abona. Aici avem lista cu piesele pe care le-am primit în acest număr. Iar mai jos avem poze cu toate piesele primite. În faza 1 a asamblării vom uni piesele 1 și 2 ale tijei de blocare a capotei. Piesele au codurile 2I și 2J. În faza a doua vom identifica locașul hexagonal pe partea superioară a panoului de izolație termică 2B și vom plasa piulița hexagonală a încuietorii capotei 2K. Pe dedesubt introducem arcul încuietorii capotei 2L peste tija de blocare a capotei, piesa 2I. Apropiem tija de blocare a capotei, piesa 2I, de orificiul de pe panoul izolației termice 2B și înfiletăm piulița hexagonală a încuietorii capotei 2K. Așa trebuie să arate piesele montate din acest număr. Trebuie să fim foarte atenți să le montăm în ordinea spusă în ghidul de montaj, pentru că apoi este mai greu să revenim. În faza 3 vom fixa suportul tijei capotei 2D de panoul izolației termice 2B cu ajutorul a două șuruburi AP. Așa arată piesele asamblate din faza 3. Trebuie să avem grijă să nu înșurubăm foarte tare șuruburile, pentru că riscăm să rupem această piesă din plastic. În faza 4 vom introduce capotul plat al tijei de susținere a capotei 2C în elementul circular al panoului izolației termice 2B. Apoi tragem tija până când acest capăt ajunge la suportul tijei capotei 2D. În următoarea fază aliniem urechile întăriturii capotei față 2F cu suporturile șuruburilor capotei 2A. Apoi plasăm peste acest ansamblu panoul de izolație termică 2B. În faza a 6-a vom introduce 12 șuruburi AM pentru a fixa capota 2A de panoul de izolație termică 2B și de întăriturea capotei față 2F. În primul rând vom fixa șuruburile pentru întăriturea capotei, apoi șuruburile de pe marginea opusă a capotei și la final șuruburile rămase. Am terminat și faza a 6-a asamblării. Totul la decursul normal, în afară de faptul că am schimbat acest șurub AM cu unul AP, pentru că filetul era puțin lărgit și șuruburile AM erau mai subțiri decât locul unde trebuia să-l înfiletez. Și atunci am înlocuit cu un șurub AP care are pasul un pic mai mare și este și o idee mai gros. Și a decurs totul normal. E o idee mai bombat, să zic așa, față de șuruburile
H&M, dar nu cred că o să incomodeze cu nimic. Important e că am rezolvat și nu a trebuit să fac alte artificii. În etapa 7 vom introduce prin apăsare diuzele spălătorului de parbriz 2E în orificiile de pe partea din spate a capotei 2A. În etapa 8 vom utiliza un șurub AM pentru a fixa încuietoarea capotei 2H de urechea verticală a plăcuței încuietorii capotei 2G, în așa fel încât încuietoarea să fie plasată pe segmentul mai lung al plăcuței încuietorii capotei. În ultima fază vom fixa plăcuța încuietorii capotei 2G peste panoul izolației termice 2B cu două șuruburi AP. Cârligul plăcuței trebuie să fie orientat către partea centrală a capotei. Am ajuns și la finalul asamblării acestui număr. Totul a decurs normal, în afară de acest șurub, cum am mai menționat, care avea filetul mai larg decât șurubul pe care trebuia să-l folosesc. Am folosit un șurub un pic mai gros, o idee mai gros, cu pas mai mare și am reușit să îl strâng bine. În rest, totul este la locul lui și bine montat, corect montat, mai bine zis. Spre finalul videoclipului aș vrea să vă mulțumesc pentru că ați stat alături de mine până la final și vă invit să urmăriți și următorul videoclip al acestui kit, numărul 3, unde, după cum am văzut, vom asambla una dintre roțile machetei. Vă urez spor la colecționat și toate cele bune!